Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Vă prezint astăzi o rețetă de cozonac cu scorțișoară și cozonac cu Nutella. Pentru aluat avem nevoie de 1 kg de făină pentru cozonac, 3 ouă, 200 de grame de zahăr, 20 de grame de drojdie uscată, 350 de ml de lapte, 50 de ml de apă minerală, 50 de ml de ulei, 150 de grame de unt cu 82% grăsime, o esență de vanilie, 4 plicuri cu zahăr vanilat și o linguriță cu sare. Pentru umplutura cu scorțișoară ne trebuie 50 de grame de unt, o lingură cu scorțișoară, 3 linguri cu zahăr și 50 de grame de nucă măcinată. Pentru umplutura cu ciocolată ne trebuie 150 de grame de Nutella și 50 de grame de nucă măcinată. Iar pentru uns avem nevoie de 2 gălbenușuri. Peste drojdia uscată punem o lingură cu zahăr, 2 linguri cu făină și 6 linguri cu lapte. Laptele trebuie să fie călduț. Și amestecăm. Punem compoziția la loc călduț să se activeze drojdia. Până se activează drojdia, punem peste lapte zahărul vanilat, zahărul, și esența de vanilie. Și amestecăm. Amestecăm până ce se topește zahărul. Dăm deoparte. Peste ouă punem sarea și le amestecăm. După 10 minute drojdia s-a activat, așa că o vom pune peste făină. Amestecăm puțin. Apoi punem ouăle. Și laptele câte puțin. Și amestecăm. Punem și apa minerală. Amestecăm. Trecem la frământarea aluatului cu mâna. Adăugăm câte puțin unt. Am topit untul câteva secunde la cuptorul cu microunde. Și frământăm în continuare până ce încorporăm tot untul. Punem aluatul pe blatul de lucru, pentru că așa este mai ușor de frământat. Și continuăm cu frământarea.
După 10 minute de frământare am obținut un aluat nelipicios. Acum ungem bolul cu puțin ulei. Punem aluatul, acoperim cu un șervet de bucătărie și îl lăsăm la dospit la loc căldus pentru aproximativ o oră. După o oră, luăm aluatul și îl punem pe blatul de lucru. Ungem puțin blatul de lucru cu ulei. Îl împărțim în două bucăți egale. O bucată o luăm, o punem înapoi în bol, acoperim bolul cu un șervet și îl punem la rece. Împărțim bucata aceasta de aluat în două. Mai ungem cu puțin ulei. Și formăm din prima bucată o foaie rotundă. Foaia nu trebuie să fie prea subțire, dar nici prea groasă. Cam așa. Luăm tava în care vom coace cozonacul. Am pus o hârtie de cop pe ea și punem foaia. Peste untul moale punem zahărul și scorțișoara și amestecăm. Luăm compoziția și o întindem peste foaie. Acesta va fi cozonacul cu scorțișoare. Apoi luăm cea de-a doua foaie și o facem tot așa rotundă. O luăm și o punem peste cealaltă foaie pe care am uns-o cu amestecul de scorțișoară și unt. Presăm puțin la capete. Îi dăm formă rotundă din nou. Punem un pahar în mijloc. Îi facem un semn. Apăsăm un pic paharul. Și apoi tăiem în fâșii. Apoi luăm, rulăm prima parte într-un sens, apoi cealaltă parte în sens opus, sigilăm aici la capete.
Dacă vedem că se mai desprind, le mai lipim încă o dată. Acoperim cozonacul și îl lăsăm la loc călduț cam 40 de minute. Aluatul de la frigider îl vom scoate când îl băgăm pe acesta la cuptor. După ce a stat la dospit, îl ungem cu gălbenușul de ou în care am adăugat puțin lapte. Apoi îl presărăm cu nuca pe care am măcinat-o fin. Luăm tava și o băgăm la cuptorul preîncălzit la 170 de grade. În timp ce primul cozonac se coace la cuptor, ne ocupăm de formarea celui de-al doilea. Procedăm la fel ca și cu primul, doar că pe acesta îl vom umple cu Nutella și cu nucă. Peste Nutella punem nucă și amestecăm. La fel, acoperim și lăsăm 40 de minute la dospit. După 35 de minute, scoatem cozonacul de la cuptor. Îl mai lăsăm pentru 10 minute așa în tavă, apoi îl vom transfera pe un grătar. După ce l-am pus pe grătar, îl lăsăm să se răcească complet. După ce a stat la dospit, îl ungem și pe acesta cu gălbenuș și apoi îl băgăm la cuptorul preîncălzit la 170 de grade. După 30 de minute, scoatem cozonacul de la cuptor. Îl lăsăm pentru 10 minute așa în tavă, apoi îl punem pe un grătar și îl lăsăm să se răcească complet. Haideți să vedem cum arată cozonacii și la interior. Primul este cel cu scorțișoară. Să-l vedem și pe cel cu Nutella. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Vă doresc o zi frumoasă!